Recording in progress. Începem înregistrarea. So thank you so much for joining us. We have a topic for today, which is about the acoustic body. Avem pentru Zoom-ul de astăzi o tematică care este corpul acustic. O să vorbim despre corpul acustic. And maybe the big question is that, what does it really mean? Or why do we talk about this at all? Și poate că întrebarea majoră este ce înseamnă corpul acustic, de ce vorbim despre asta. Okay, so what have we decided about our body? Deci, de fapt, vorbim despre corpul nostru. Like if there is something with our body, then most of the time we think something wrong there is with our body. Deci dacă se întâmplă ceva cu corpul nostru, credem că este ceva în neregulă cu el. However, the truth is that our body is like a radio locator, and it picks up information from all distances and from all dimensions. Deci corpul nostru funcționează ca o stație radio și percepe tot. Prinde toate informațiile din toate dimensiunile. And maybe you've heard about this thing that other people's points of view, judgments, even bodily symptoms can show up in your body. Poate că ați auzit deja asta, că alte lucruri, deci ceea ce aparține altora, chiar și simptome ale corpurilor lor pot apărea și în corpurile noastre. So the big question is that who is controlling in your body? Like who is in charge regarding your body? Întrebarea este cine este în control în corpul tău? Cine este la comandă, la cârmă? Obviously, this is your body, so you are the one who would like to have total control, right? Deci, clar, este corpul tău și tu ar trebui să ai control total, nu? But it's like you have a superpower, a super gift, which is this body, but you need to have sort of like a user's manual to it. Deci, este ca și cum ai avea acest corp care este o superputere. I forgot after the superpower part. You need a user's manual to it. Dar ai nevoie și de un ghid de utilizator pentru el. What does that mean? That first of all, it would be great to know who else and what else is still controlling your body, like making your body to suffer or to have symptoms, pain. Deci, prima dată ar fi nevoie să știm cine mai este în corpul tău, cine face corpul tău să sufere, să aibă poate dureri, diferite trăiri. Or what choices you made, or what contracts or promises you made with other people, or with the groups of people, or with situations that give them access to your body. Deci ce promisiuni, ce contracte ai făcut cu alți oameni sau grupuri de oameni care oferă acces lor asupra corpului tău? Or what choices you made and promises you made in other lives, past lives, that are forcing your body to heal other people. Ce promisiuni, ce alegeri ai făcut în alte vieți care îți forțează acum corpul să vindece alte corpuri și alți oameni? Imagine that in your past life you had a son, a child, and you decided that as a mother you have to heal your child every time, no matter what, no matter where he is. Imaginează-ți, poate ai avut un copil, un băiat într-o altă viață și acolo ai promis că va trebui să-l vindeci de fiecare dată, oriunde ai fi, în orice viață. And you made this decision not knowing that you are an infinite being, so it will sort of like this program will run even after your present life. Și ai făcut această decizie fără să știi că ești o ființă infinită și că acest program va rula și după
ce se termină viața actuală. So imagine that in this lifetime, suddenly you have some pain in your shoulder. However, nothing happened to your shoulder. Imaginează-ți că în viața asta, dintr-o dată, simți o durere în umăr, cu toate că n-ai pățit nimic la umăr. And the funny part is that oftentimes this is someone, it belongs to someone that you knew from a past life, that you promised that you will heal them forever. Și această durere poate aparține altcuiva dintr-o altă viață, căruia i-ai promis că îl vei vindeca de fiecare dată. So your body has many capacities, and one of that, as we mentioned, is that it can pick up information from all dimensions, all distances, from all time. Corpul tău are o multitudine de capacități și poate să perceapă și să prindă informații din toate dimensiunile și timpurile, după cum am spus. So part of it is just information. You have nothing to do with it, but it's so real. It can be pain, it can be sense of uncomfortable. Deci, în primul rând, este doar informație și nu ar trebui să faci nimic cu asta, dar pare atât de real, poate durea așa de rău. Also, your body has an amazing capacity to heal others from any distance. Și corpul tău are de asemenea capacitatea de a vindeca pe ceilalți și de la distanță. And then there is another capacity, which is really belonging to how this whole reality builds up or created. Și avem o capacitate care este legată de felul în care această realitate este construită. Because everything in this reality is built up based on vibration. Și această realitate se bazează pe vibrație. And your body is like a tuning fork. Și corpul tău este ca, nu știu cuvântul în limba română pe care îl folosim când dăm primul sunet când începem corul, o prezentare, nu știu exact cuvântul. Nem tudom, hogy ma hangzik a nem tudom, Okay. So imagine that your body is capable to generate the vibration, to change the molecular structure around you. Deci imaginează-ți că corpul are capacitatea de a schimba structura moleculară din jurul tău, vibrația din jurul tău. So it's not just receiving information, also not just healing, but it has the capacity to change the physical reality. Deci nu doar percepe informații, nu doar vindecă, ci are capacitatea de a schimba realitatea fizică. So you may think like you don't have any capacities, you have to do everything physically or manually, though your body has this special gift for you. Poate că tu crezi că nu ai nicio capacitate și trebuie să faci totul fizic sau manual, însă corpul tău are aceste capacități magice. Like, have you ever heard about the story of the golden planet? Ați auzit vreodată despre povestea planetei de aur? I think there is a book in Access Consciousness from Gary Douglas. It's called The Utopian Ideal. And on the last, at the end of the book, there are 3 chapters about the golden planet. Deci este o carte în Access Consciousness care se intitulează Idealul utopian și în ultimele 3 capitole se vorbește despre această planetă de aur. Maybe this book is not yet translated to Romanian, but hopefully soon it will happen. Deci poate că încă nu este tradusă cartea în limba română, însă se va întâmpla, să sperăm în curând. So the golden planet was a planet where all the infinite beings are coming from.
Deci a fost un loc de unde provin toate ființele infinite. And the infinite beings had a capacity there with their bodies to create and generate and actualize anything immediately. Și acolo au avut capacitatea de a genera și a actualiza orice instantaneu. But on one day, the techies showed up and they sort of like destroyed this planet. That's a long story. Dar într-o zi au apărut techies și au distrus această planetă, dar este o poveste lungă. And since then, everyone has this sensation or idea that there is something like heaven, there is something like a perfect place where everything is just perfect and possible. Și de atunci toată lumea are această idee că undeva trebuie să existe un paradis, un loc perfect, unde totul este perfect și posibil. And somehow there are so many mythological or religious stories that we've been expelled or rejected or sent away from this place and we have no possibility to return. Și există atâtea mituri și povești religioase conform cărora noi am fost exilați din acest loc perfect și nici într-un caz nu ne putem întoarce acolo. So by losing the possibility to return to that planet, to that place, it means we also lost the possibility to create and generate immediately whatever we desire to have. Și prin faptul că nu ne puteam întoarce acolo, ne-am pierdut de asemenea capacitatea de a actualiza și a realiza orice instantaneu. So here comes the lie that we lost the capacity, that we don't have this capacity anymore. And this is a big fat lie. Și aici avem o minciună cucunată, că nu mai avem această capacitate. Asta este o minciună. Because no one told us that we have such an amazing gift, which is this body that you have. Însă nimeni nu ne-a spus că avem un dar așa de fantastic, acest dar nemaipomenit care este corpul nostru. So you have a gift, you don't know how it works, and even you suffer from the side effects of not knowing how it works. Avem un dar, nu știm să-l folosim și suferim de la efectele secundare a faptului că nu știm să-l folosim. Of course, how would you see your body as a gift, and how would you imagine that your body is such a key to creation? Desigur, cum ai putea să-ți vezi corpul ca pe un dar și ca cheia tuturor creațiilor? Of course, it's like imagine that you have a Ferrari, but you don't know what a Ferrari can do. You never heard about Ferraris, and you can't control it. You think it's a Trabant or a Dacia. Deci imaginează-ți că ai un Ferrari și nu știi cum funcționează. Tu crezi că ai un Trabant sau o Dacia și habar n-ai. Nu știi nimic despre Ferrari. So let's start to learn what a Ferrari can do. Let's start to function from the space of the infinite being that we truly be. Deci haideți să începem să descoperim, să învățăm ce știe un Ferrari. Haideți să începem să funcționăm în spațiul ființei infinite care suntem cu adevărat. So actually what we are talking about is the acoustic body that is sort of like the body for the infinite being that we truly be. Deci noi vorbim despre corpul acustic, care este de fapt corpul acelei ființe infinite despre care vorbim. Like everyone has an acoustic body, but we don't know that is an acoustic body and we don't function from the space of the infinite being. Lumea are corp acustic, doar habar nu avem că avem un corp acustic și nu funcționăm în spațiul ființei infinite. Because the nature of the infinite being is the acoustic wave. In other words, that is the space of infinite possibilities.
Deci natura corpului, acoustic este unda acustică, and I couldn't hear you after acoustic wave, I lost you. And the nature of the infinite being is the acoustic wave, which in other words, that is the space of infinite possibilities. Deci natura a ființei infinite este unda acustică, care este de fapt spațiul posibilităților infinite. And when you start to function from the space of infinite possibilities with your body, it starts to truly function as the acoustic body. Și când începi să funcționezi din spațiul tuturor posibilităților cu corpul tău, va funcționa efectiv ca un corp acustic. But instead, we all function from many, many lies about our bodies, and that limits that capacities of the acoustic body. Pentru că noi funcționăm din foarte multe minciuni pe care le aducem din alte vieți și asta limitează capacitățile corpului acustic. Okay. All right. Do you have any questions so far? Avem întrebări până acum. Puteți să și vorbiți dacă doriți. I tell them they can unmute if they want to. Right. So one of the capacity with the body, what we mentioned is like healing. It's healing itself and also healing others. Deci una dintre capacitățile corpului este vindecarea. Corpul se auto-vindecă și poate vindeca și alte persoane. Like, have you heard about homeopathy, the homeopathic ailment? Ați auzit despre homeopatie? So what it is about that there are pills and people give the vibration of certain herbs or certain qualities, and you can take the pill. It doesn't have anything else, just the vibration. Deci sunt niște pilule pe care le luați, niște drageuri și acestea au de fapt conțin vibrația anumitor plante sau anumitor calități și de fapt nu luați altceva decât vibrație. And when you take it, when you swallow it, your body can pick up the information from that and it starts to react. It starts to make the healing process really quick. Deci când corpul vostru percepe aceste vibrații, începe procesul de vindecare și se poate vindeca chiar foarte rapid. Really, there are like magical healings that can show up with this method. Chiar sunt niște vindecări fabuloase care pot apărea cu această metodă. And I remember when we went in, there is like an organic product store, like, you know, all kinds of vegetables and fruits that been grown in organic fields or bio fields everywhere around Europe. Deci țin minte că ne-am dus la un magazin bio unde erau produse legume, fructe și totul, deci toate plantele și toate produsele au fost crescute pe niște tărâmuri bio, deci totul a fost foarte curat. You know, these kind of fruits and vegetables have really amazing, these are very good quality and it's really generative for the body. Și aceste legume și fructe chiar au o calitate nemaipomenită și sunt foarte generative pentru corpurile noastre. So they contain sort of like the original generative vibration for the body. Deci conțin vibrația originală, generativă pentru corpurile noastre. And your body has the capacity to pick up this kind of information and also to react to this information.
Corpurile voastre au capacitatea de a percepe de a prinde aceste informații și de a reacționa la ele. So we went into a store like this, and then we told to our body, hey, now you are in heaven. Take everything, all the vibration that you desire. Și ne-am dus într-un asemenea magazin și am zis corpului nostru, ok, corpule, acum ești în paradis, te rog, ia toate vibrațiile de care ai tu nevoie. And it's really refreshing sensation it was for the body. It started to pick up everything that it required in that moment. Deci a fost o senzație de reîmprospătare pentru corpul meu. Chiar a început să preia și să prindă tot de ceea ce avea nevoie. Of course, we ask questions from the body, like what are those products that you would like to eat physically, so we can buy that as well. Și sigur, putem pune întrebări corpului care sunt produsele pe care dorește să le ingereze și le putem cumpăra atunci fizic. It's just one of the many examples how you can use your body, how you can communicate with your body. Unul dintre diferitele exemple prin care puteți comunica cu corpul vostru. Also, there are so many examples of and testimonials of people who attended your acoustic body class, like what happened to them, which many ways they used the information. Sunt foarte multe exemple și multe testimoniale de la oamenii care au participat la cursul Acoustic și care au folosit aceste informații în diverse feluri. Because it's not just about healing your body, but also it's about how you function as an infinite being in everyday life. Nu este vorba doar despre vindecare, ci despre felul cum funcționez eu, ca ființă infinită, zi de zi, în viață. Like, what does it mean to choose? Like, what is the power of choice, actually? Ce înseamnă să alegi și ce înseamnă puterea alegerii, de fapt? Or what does it mean creating or actualizing something? Sau ce înseamnă să creezi sau să actualizezi ceva? Or what does it mean to function from question? Or what is freedom, the free will? Ce înseamnă să funcționezi din întrebare și ce înseamnă libertatea? Ce înseamnă liberul arbitru? So, and actually, what does it mean functioning from the space of infinite possibilities when you can truly choose anything? De fapt, ce înseamnă să funcționezi din spațiul posibilităților infinite, de unde poți să alegi orice? For a lot of people, choice means that they can only choose what they already have the resources for. Majoritatea oamenilor cred că pot să aleagă doar dintre lucrurile pe care le au deja, doar dintre resursele pe care le au deja. For example, they only choose to go on a holiday once they have the money for that, or they know that they can save that much money over the next few months from their income. De exemplu, aleg să meargă într-o vacanță, într-un concediu, doar dacă au deja bani pentru concediu sau dacă au început să pună deoparte și știu că vor avea acea sumă pentru concediu. So let's say the possibilities from which people can choose is limited by the money they think they are going to have. It's quite a restriction. Deci hai să spunem că oamenii pot alege doar în funcție de banii pe care îi au sau pe care o să-i aibă. Deci este o limitare destul de serioasă. But actually, true choice works totally differently. Însă există și o alegere total diferită. When you function as an infinite being with your acoustic body and you
then you can choose anything that you desire. Deci dacă funcționezi din spațiu ființe infinite cu corpul tău acustic, poți alege orice ceea ce îți dorești. Like you can choose a luxurious, extraordinary holiday. Poți alege o vacanță plină de lux, extraordinară, Even if you don't have the money for that. chiar dacă nu ai banii pentru aceasta. And as a result of your choice, everything that is required for that to show up, even the things that you never had before, this starts to show up. Și o să apară pentru această alegere toate lucrurile, chiar și lucrurile pe care nu le-ai avut înainte. So true choice is never limited by the resources that you have or you are hoping to have. Deci, alegerea adevărată niciodată nu este limitată de resursele pe care le ai sau pe care sper să le ai odată. It's actually not limited by anything. De fapt, nu este limitat de absolut nimic. Because anything you choose, anything you desire, everything for that will start to show up. Pentru că orice alegi, orice îți dorești, o să înceapă să apară. And this is one of a big topic during the class to contribute to the people to start to have this kind of approach and this information and the tools. Este unul dintre subiectele majore despre care vorbim în clasă, ca să contribuim oamenilor să aibă posibilități de a alege. As I mentioned earlier, your body has a capacity to sort of like change the molecular structure around you. Și cum v-am mai spus, corpul vostru are capacitatea de a vă schimba structura moleculară. It also has the capacity to pull in situations into your life. De asemenea, are capacitatea de a atrage situații în viață. So this is actually an invitation to start to use your body as an acoustic body as it truly is. Deci, acest drum este o invitație ca să începi să-ți folosești corpul tău ca corpul acustic care este cu adevărat. Like one of the topic that we have during the class is about clarity, like how you transform information, like awareness, into clarity. Un alt subiect major în timpul clasei despre care vorbim este claritatea. Cum transformi informația, awareness, în claritate. Because awareness means that something shows up for you. It can be a bodily sensation, it can be a sense of discomfort. Pentru că conștientizarea, awareness, înseamnă că apare ceva pentru tine, ar putea să fie o senzație corporală, poate un disconfort. It can be pain, it can be bodily symptoms. Poate să fie o durere sau diverse simptome ale corpului. And all of that has the information behind it that just needs to be translated. Toate acestea au informațiile în spatele lor, doar aceste informații trebuie să fie traduse. And when you start to access it, when you start to translate it, then all these symptoms disappear, and what is left behind is pure clarity information. Și când accesăm aceste informații, când le traducem, simptomele dispar și ceea ce rămâne este doar informația pură, claritatea. And so during the class, usually we do lots of clearings in the topic of clarity. Deci, de obicei, în timpul clasei facem multe curățări legate de claritate. And as a side effect, lots of people had like experienced that their eyesight was improving. Ca un efect secundar, mulți oameni și-au dat seama că
au început să vadă mai bine după clasă. Like there were people Deci, who, vederea lor s-a îmbunătățit, soare. like there were people Yes. who went to work on a Monday morning right after the class and they forgot to take on their glasses. They only realized it at their workplace that they was not wearing glasses. Și au fost oameni care luni dimineață s-au dus la servici după clasă, fără ochelari și doar la servici și-au dat seama că și-au uitat ochelarii acasă. Okay. Do you have any question? Sunt întrebări? So actually we are going to have your acoustic body class, which is like including all these details, all these information and tools for the people to use their body and recognize their capacities. Deci o să avem o clasă corpul tău acustic, unde oamenii vor putea dobândi aceste informații și vor începe să-și folosească corpurile acustice. And we are going to have the next class in Romania at the end of August in Cluj, the 26th or 28th of August, right? Următoarea clasă va avea loc în România la sfârșitul lui august, 25-27 august, la Cluj. So we are so excited to invite everyone to this class. Deci suntem foarte entuziasmați, vă invităm pe voi toți și pe toată lumea la această clasă. And you can feel free to contact the organizers, Kitty and Stallion. Simțiți-vă liber să contactați organizatorii, pe mine, pe Stelian Busuiu. And of course, as well, Silvana also contributes to the creation of the class. So in whichever way you can contact them. And also they can help you with the registration and the payment details. Ei pot să vă ajute cu înregistrarea, cu detaliile legate de plată, cu cazarea, cu orice aveți nevoie. And I'm pretty sure we will continue this Zoom at another time. We come back with more details about the class. Deci probabil că o să continuăm acest Zoom data viitoare cu și mai multe detalii. Thank you so much for joining us today, and Vă mulțumesc tuturor că ați venit. I hope this was something for you that opens up a new space with your acoustic body. Can you repeat, please? Yes, I hope this was like a conversation that opened up a space for you about your body. A fost o conversație care să înceapă să vă deschidă spațiul către corpul vostru acustic. Thank you so much. Thank you, Kitty, and thank you, everyone. Thank you. Mulțumesc. See you. Bye-bye. Thank you. Bye.